Dragii mei, astăzi o să vă arăt un mic dejun, dacă pot să-i spun așa, care te slăbește. Cu toții ne dorim să slăbim. Fie că suntem mai grăsuți sau mai slabi, tot ne dorim să slăbim. Că, na, acesta este noul trend, dar de ce nu să recunoaștem că modul de viață stresant, agitat, mesele incorrecte duc la creșterea în greutate. Așa că am aflat despre un mic dejun extrem de sănătos și care te slăbește. Am aflat despre acest mic dejun de la Călin Novăcescu. Ați auzit de el. El este omul cu care mă antrenez acum. O să vă povestesc altă dată mai multe despre el. Așadar, pentru micul dejun despre care vreau să vă vorbesc astăzi, avem nevoie de semințe de in măcinate, da? Eu le-am găsit gata măcinate la magazin, dar puteți să le măcinați acasă într-o râșniță de cafea, tărâțe de fisiliu și un pahar cu apă. Așa. Deci, tărâțele de fisiliu sunt foarte benefice atunci când vine vorba despre sănătate sau pierderea în greutate. Ele cresc în mod special în India. Ceea ce este foarte important este că au un rol extrem de important atunci când vine vorba de detoxifiere, detoxifică organismul, ajută la pierderea în greutate și o să vă spun imediat cum, scad nivelul colesterolului. Tărâțele de fisiliu sunt foarte importante pentru că dacă le punem în apă, ele își măresc volumul cu 20 de ori. Deci de 20 de ori își măresc volumul. Asta înseamnă că atunci când vor intra la noi în stomac, își vor mări volumul de 20 de ori, iar noi vom avea senzația de sațietate. Adică stomacul nostru ne va transmite impulsul, va transmite informația creierului că este plin. Asta este foarte important. Ele sunt foarte fine, tărâțele de fisiliu, așa că în acest pahar cu apă vom pune o linguriță de tărâțe de fisiliu. Cu tărâțe de fisiliu. Ia uitați-vă așa. Da? Gata, o linguriță am pus. După aceea, și încă ceva. Tărâțele de fisiliu sunt foarte sărace în calorii. Așa că am împușcat mai mulți iepuri dintr-o singură lovitură. Ideea este că doar 32 de calorii au două linguri, deci nu lingurițe, dar două linguri mari de tărâțe de fisiliu. 32 de calorii. Vă dați seama, o linguriță, să zicem că într-o lingură încap două lingurițe, da? 32 împărțit la 4, deci noi practic am băgat aici 8 calorii, abia. Doar 8 calorii. Așa. O altă plantă miraculoasă este inul, care ne dă semințele de in. Semințele de in sunt foarte bune pentru organism. Știți că de câțiva ani încoace e nebunie cu semințele de in. V-am spus, tot măcinate le voi folosi pentru acest mic dejun. O linguriță de semințe de in. Uitați-vă așa, da? O punem în paharul cu apă. Amestecăm. Semințele de in sunt un aliat împotriva greutății, alături de tărâțele de fisiliu. Această combinație este foarte bună. Și să știți că nu are un gust foarte rău acest mic dejun. Acum nu fi niște ouă prăjite cu bacon, dar este foarte sănătos. Reglează tranzitul intestinal și până la prânz nu-ți mai este foame. Semințele de in îți dau energie.
Așa că, în combinație cu tărițele de fisilium, sunt excelente. Nu aveți cum să nu slăbiți. Fiți atenți. Puteți să lăsați un pic ca tărițele de fisilium să se umfle și după câteva minute beți această compoziție. O parte din ele vor, și atât din tăruțele de fisilium cât și din semințele de in măcinate, va rămâne pe fundul paharului, însă la final cu lingurița le luați frumos și le înghițiți. Poftă bună și succes la slăbit!